Hello și bine ați revenit în apartamentul nostru. N-am mai filmat de ceva vreme pentru că am fost super ocupați cu tot felul de proiecte, însă lucrările au avansat pe aici și azi vreau să vă arăt ce am mai făcut. Hai cu mine! Prima oprire este în baie, care este aproape gata. Am montat și lavoarul și acest dulap de la Ikea, la care vom pune acești butoni, într-o parte, într-o parte. Am luat și acest ventil auriu ca să se asorteze cu bateria. Au montat băieții și coloana de duș, cada, bateria. Mai așteptăm să vină paravan, cum se numește? Paravan. Da, paravanul. Este un geam de 90 cm să vină capără de aici. Trebuie să mai vină comanda cu blinda, care este tot aurie și ce mai avem de luat? Aplicele și lustra. Am comandat și acest calorifer pentru baie, sper să facă față la această suprafață și are această lungă argintie pe care noi evident vrem să o obțim aurie să se asorteze cu tot ce e prin baie pe aici. Am montat plinta în câteva dintre camere și am folosit acest adeziv ce poate fi folosit și pe post de chip și asta avem de gând să facem azi, să chipuim. Am luat și această ustensilă, ce sper să ne ajute să terminăm cât mai repede de chipuit. Și după să și vopsim cu lavabilă această plintă. A venit în sfârșit cea mai așteptată zi de când am început lucrările la acest apartament. Și anume, our kitchen is ready! Cum probabil v-am mai spus în episoadele trecute, sper că v-am mai spus, pentru bucătărie inițial voiam un blat din marmură, însă pentru că durează foarte mult să comandăm un blat de marmură între 4 și 6 săptămâni și după să găsim pe cineva care să ne-l debiteze, să ne-l monteze, am renunțat până la urmă la idee pentru că vrem să ne mutăm anul acesta și am luat acest blat de la Ikea ce imită foarte bine marmura și zic eu că se potrivește cu mozaicul nostru de pe pereți și asta este. O să trebuiască să mai luăm aici niște margini, cum se numesc? Canturi, nu știu. Niște canturi aurii, sperăm să găsim și cam asta e. Trebuie să mai mutăm burlanul la hotă